Luceafărul. A fost odată ca-n povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele cum e fecioara, între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicelor bolți ia pasul și îl îndreaptă lângă fereastră, unde în colț luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce pe mișcătoarele cărări corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâini, astfel dorința-i gata. El iar privind de săptămâni îi cade dragă fata. Cum ea pe coate-și răzima, visând ale ei tâmple de dorul lui și inima, și sufletul-i se umple, și cât de viu s-aprinde el în orice care sară spre umbra negrului castel când ea o să-i apar. Și pas cu pas pe urma ei alunecă-n odaie, ce sunt cu recele-i scântei o mreajă de văpaie. Și când în pat se întinde drept copila să se culce, îi atinge mâinile pe piept, închide geana dulce, și din oglindă luminiși pe trupul îi se revarsă, pe ochii mari, bătând închiși, pe fața ei întoarsă. Ea îl privea cu un surâs, el tremura în oglindă, căci o urma adânc în vis de suflet să se prindă. Iar ea, vorbind cu el în somn, oftând din greu suspină. O, dulcea nopții mele, Domn, de ce nu vii tu? Vină! Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând, și viața-mi luminează. El asculta tremurător, se aprindea mai tare și s-arunca fulgerător, se cufunda în mare. Și apa unde au fost căzut în cercuri se rotește și din adânc necunoscut un mândru tânăr crește. Ușor el trece ca pe prag pe marginea ferestei și ține în mână un toiag încununat cu trestii. Părea un tânăr voievod cu păr de aur moale, un vânăt giulgi se încheie nod pe umerele goale. Iar umbra feții străvezie albă ca de ceară, un mort frumos cu ochii vii ce scânte în afară. Din sfera mea veni cu greu ca să-ți urmez chemarea, iar cerul este tatăl meu și mumă mea e mare. Ca-n cămara ta să vin să te privesc de-aproape, am coborât cu-al meu senin și m-am născut din ape. O, vin, odorul meu nespus, și lumea ta o lasă, eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. Colo un palat de mărgeantă îi duce veacuri multe și toată lumea în ocean de tine o să asculte. O, ești frumos cum numai în vis un înger se arată, dar pe calea ce ai deschis nu-i merge niciodată. Străin la vorbă și la port, lucești fără de viață, căci eu sunt vie, tu ești mort și ochiul tău mă îngheață. Trecu o zi, trecură trei și iarăși noaptea vine luceafărul deasupra ei cu razele-i senine. Ea trebuie de el în somn aminte să-și aducă și dor de-al valurilor Domn de inimă o apucă. Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe-o rază, pătrunde-n casă și-n gând, și viața-mi luminează.
cum el din cer o auzi, se stinse cu durere, iar cerul începe a roti în locul unde piere. În aer rumene văpăi se-ntind pe lumea întreagă și din a haosului văi un mândru chip se-ncheagă. Pe negre vițelei de păr coroana-i arde pare, venea plutind în adevăr scăldat în foc de soare. Din negru giul se desfășor marmorele brață, el vede trist și gânditor și palid de la față, dar ochii mari și minunați lucesc adânc, himeric, ca două patimi fărăsați și pline de întuneric. Din sfera mea veni cu greu ca să te ascult și acum, și soarele e tatăl meu, iar noaptea mi-este muma. O vin odorul meu nespus și lumea ta o lasă, eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O vin, în părul tău bălai să anin cu nun de stele, pe-a mele cerul să răsai mai mândră decât el. Oh, ești frumos cum nu m-am vis un demon să-l arată, dar pe calea ce-ai deschis nu-i merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor a pieptului meu coarde și ochii mari și grei, mă dor, privirea ta mă arde. Dar cum ai vrea să mă cobor? Au nu înțelegi tu oare cum că eu sunt nemuritor și tu ești muritoare? Dar nu caut vorbe pe ales, nici știu cum aș începe, deși vorbești pe înțeles, eu nu te pot pricepe. Dar dacă vrei cu crezământ să te îndrăgesc pe tine, tu te coboară pe pământ, fii muritor ca mine. Tu-mi cei chiar nemurirea mea în schimb pe o sărutare, dar voi să știi asemenea cât te iubesc de tare. Da, mă voi naște din păcat primind o altă lege, cu vecinicia sunt legat, ci voi să mă deselegi. Și se tot duce, s-a tot dus, de dragul unei copile s-a rupt din locul lui de sus, pierind mai multe zile. În vremea asta, Cătălin Viclean, copil de casă ce împle cupele cu vin mesenilor la masă, un paș ce poartă pas cu pas a împărăteșii rochii, băiat din flori și de pripas, dar îndrăzneți cu ochii, cu obrăjei ca doi bujori de rumen, bată-i vina, se furișează pânditor privind la Cătălin. Dar ce frumoasă se făcu și mândră arză focul. Ei, Cătălin, acu ca să-ți încerci norocul. Și întreacă-t, o cuprinselin într-un unghier de grav. Dar ce vrei, măre Cătălin? Ia du-te zbezi de treabă. Ce voi? Aș vrea să nu mai stai pe gânduri totdeauna, să râzi mai bine și să-mi dai o gură, numai una. Dar nici nu știu măcar ce-mi ceri, dă-mi pace, puși departe. Oh, de luceafărul din cer m-a prins un dor de moarte. Dacă nu știi, ți-aș arăta din bob în bob amorul, și numai nu te mânia, ci stai cu binișorul. Cum vânătorul întinde în crâng la păsărele lațul, când ți-o întinde brațul stâng, să mă cuprins cu brațul. Și ochii tăi nemișcători sub ochii mei rămâie, de te înalți de sub siori, te înalță din călcâie. Când fața mea se pleacă în jos, în sus rămâi cu fața, să ne privim nesățios și dulce toată viața. Și ca să-ți fie pe deplin iubirea cunoscută, când sărutându-te mă înclin, tu iarăși mă sărută. Ea l-asculta pe copilaș uimită și distrasă și rușinos și drăgălaș, mai nu vrea, mai se lasă și îi zise încet:
Încă de mic te cunoșteam pe tine. Și gura liv și de nimic. Te-ai potrivit cu mine. Dar un luceafăr, răsărit din liniștea uitării, dă orizont nemărginit singurătății mării. Și tainic genelele plec, căci mi le împle plânsul când ale apei valuri trec, călătorind spre dânsul. Lucește cu un amor nespus, durerea se mealunge, dar se înalță tot mai sus, ca să nu-l pot ajunge. Pătrunde trist cu raze reci din lumea cel desparte, în veci îl voi iubi și în veci va rămâne departe. De aceea zilele-mi sunt pustii ca niște stepe, dar nopțile-s de un farmec sfânt ce nu-l mai pot pricepe. Tu ești copilă, asta e. Hai și-o-n fugi în lume, doar ni s-or pierde urmele și nu ne-or ști de nume. Căci amândoi vom fi cuminți, vom fi voioși și teferi, vei pierde dorul de părinți și visul de lucefer. Porni luceafărul, creșteau în cer lui aripe și căi de mii de ani treceau în tot atâtea clipe. Un cer de stele dedesubt, deasupra-i cer de stele, părea un fulger neîntrerupt rătăcitor prin ele. Și din a haosului văi, jur împrejur de sine vedea, ca-n ziua cea din tâi, cum izvorau lumine, cum izvorându-l înconjor ca niște măr de-a notul, el zboară, gând purtat de dor, până piere totul, totul. Căci unde ajunge nu-i hotar, nici ochi spre a cunoaște, și vremea încearcă în zadar din goluri a te naște. Nu e nimic, și totuși e o sete care-l soarbe, e un adânc asemene uitării cele oarbe. De greul negrei veșnicii, părinte, mă dezleagă și lăudat pe veci să fii pe-a lumii scară întreagă. O, cerem, Doamne, orice preț, dar dă-mi o altă soartă, căci tu izvorești de vieți și dătător de moarte. Reia-mi-al nemuririi inim și focul din privire și pentru toate dă-mi în schimb o oră de iubire. Din haos, Doamne, am apărut și m-aș și întoarce în haos și din repaus m-am născut, mi-e sete de repaus. Hiperion, ce din genunchi răsai cu-ntreagă lume, nu cere semne și minuni care n-au chip și nume. Tu vrei un om să te socoți, cu ei să te asameni, dar piară oamenii cu toți, s-ar naște iarăși oameni. Ei numai doar durează în vânt deșerte idealul, când valuri află un mormânt, răsar în urmă valul. Ei doar au stele cu noroc și prigoniri de soarte. Noi nu avem nici timp, nici loc și nu cunoaștem moarte. Din sânul veșnicului ieri trăiește azi ce moare. Un soare de s-ar stinge în cer, s-aprinde iarăși soare. Părând pe veci a răsări din urmă moartea-l paște, căci toți se nasc spre a muri și mor spre a se naște. Iar tu, Hiperion, rămâi oriunde ai apune. Cerem cuvântul meu din tâi să-ți dau înțelepciune. Vrei să dau glas acelei guri, ca după ei cântare să se ia munții cu păduri și insulele în mare. Vrei poate în faptă să arăți dreptate și tărie, ți-aș da pământul în bucăți să-l faci împărăție. Îți dau catarg lângă catarg,
oștir spre a străbate pământul lung și marea în larg, dar moartea nu se poate. Și pentru cine vrei să mor? Întoarce-te, te îndreaptă spre acel pământ rătăcitor și vezi ce te așteaptă. În locul lui, menit din cer, Iperion se-ntoarse și ca și în ziua cea de ieri, lumina și-o revarse. Căci este sarăna sfințit și noaptea o să înceapă, răsare luna liniștit și tremurând din apă și împle cu ale ei scântei cărările din crânguri. Sub șirul lung de mândri tei ședeau doi tineri singuri. O lasă în capul meu pe sân iubito să se culce, sub raza ochiului senin și negrăit de dulce, cu farmecul luminii reci, gândirile străbate-mi, revarsă liniște de veci pe noaptea mea de patim. Și deasupra mea rămâi durerea mea de-o curmă, căci ești iubirea mea din tâi și visul meu din urmă. Iperion vedea de sus uimirea în lor față, abia un braț pe gât i-a pus și ea l-a prins în braț. Miroase florile argintii și cadă dulce ploaie pe creștetele a doi copii cu plete lungi, bălaie. Ea, îmbătată de amor, ridică ochii, vede luceafărul și încetişor dorințele încrede. Cobori în jos, luceafăr blând, arunecând pe rază, pătrunde-n codru și-n gând, norocul luminează. El tremură ca alte dăți în codru și pe dealul, călăuzind singurătăți de mișcătoare bani. Dar nu mai cade ca-n trecut în măr din tot înalt. Ce-ți pasă ție, chip de lut, dacă-i fi eu sau altul? Trăind în cercul vostru strâmt, norocul vă petrece, ci eu în lumea mea mă simt nemuritor și rece. Trei scrisori ale lui Ion Creangă către Mihai Eminescu. Bădie Mihai, ai plecat jumătate din Iași, lăsând în sufletul meu multă scârbă și amăreală. Să dea Dumnezeu să fie mai bine pe acolo, dar nu cred. Munteanul e frate cu dracu, dintr-un pol el face doi. Și apoi dă, poate nu-ți cu inima curată când grăiesc de fratele nostru că e cu dracu în loc să fie cu Dumnezeu. Dar iartă și mă ta, căci e o prietenie care ne-a legat așa de strâns, nu poate să fie ruptă fără de ciudă din partea celuia care rămâne singur. Această epistolie ți-o scriu în cerdacul unde de atâtea ori am stat împreună, unde mata, uitându-te pe cerul plin cu minunății, îmi povesteai atâtea lucruri frumoase, frumoase. Dar coșcogemii de om ca mine, gândindu-se la acele vremuri, a început să plângă. Bădie Mihai, nu pot să uit acele nopți albe când hoinăream prin Ciric și Aroneanu, fără pic de gânduri rele, dar din dragostea cea mare pentru Iașul nostru uitat și părăsit de toți. Și dimineața când ne întorceam la cuibar, blagosloviți de aghiazma cea fără de prihană și atât de iertătoare a tincăi, care ne prima cu alai,
parcă cine știe ce nelegiuire am făptuit și noi. Ți-a scrie mai multișor, însă a venit Enăchescu și trebuie să plec cu dânsul la tipografie. Cu toată dragostea, Ionică. Ieși 1877 decembrie. Bădie Mihai, ce-ai cu Bucureștiul de a-i uitat cu totul Ieșul nostru celor obsit? O fi musai viață burlățească pe acolo, dar nu se cade să ne uiți prea de tot. Veronica a fost azi pe la mine și mi-a spus că și cu dânsa faci ca și cu mine. De ce? Ce rău ți-am făcut noi? De Crăciun te așteptăm să vii. Tinca a pregătit de toate și mai ales sarmalele care ție-ți plăceau foarte mult. Eu am început ca prostul să scriu, dragă Doamne, o comedie. Când voi isprăvi, eu nu știu. Atâta știu că subiectul e copiat, așa cum prea bine știi că pot copia. E luat din viața de mahala unde stau de când am părăsit Humurești. M-am întâlnit cu fratele Conta. La Ieși ninge frumos de azi noapte, încât s-a făcut drum de sani. Ciricul e mai frumos acum. Vino, frate Mihai, vino, căci fără tine sunt străin. Te sărut pe frunte, Ionica. Bădie Mihai, slavă Domnului că am primit vești de la tine. Eu te credeam mort și mă luam de dor cu amintirile. Când erați în jurul meu, tu, augură cel blestemat, Conta și alții, care acum vă fuduriți prin capitală, alături cu ciocoii mâncai ar câinii, că sunt fiii lui Skaraotski, și pe voi norocul și binele. De ce lași pe Veronica să se zbuci, mă? Te-am așteptat de Crăciun să vii, dar beșteleu, feșteleu, că nu pot striga văleu și cuvântul s-a dus ca fumul în sus. Și de venit n-ai mai venit. Aferim. Dar noi, adică Enăchescu, Răceanu și alți mușterii, pentru mâncărică și băuturică bună, am tras un bairam de cel turcesc cu vin grecesc de la Amira. Apoi ne-am dus cu Sania afară din oraș și acolo pune-te din nou masă. A doua zi la fel, de-abia a treia zi ne-am zburătăcit ca vrăbile, fiecare pe la vatra lui. Acum stau lângă horn cu pisicele mele și mai pun rânduială în cele însemnări. Tu te cerți cu politicienii prin timp. Ce ai pățit de te-ai făcut așa războinic? Sănătate și voie bună, Ionică.